Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vorbim despre licența TV în Regatul Unit. Aș vrea să încep acest videoclip prin a vă spune faptul că licența TV nu este obligatorie. O persoană simplă care nu caută informații pe mai multe pagini pe acest site, mă aflu pe site-ul oficial TV Licensing în Regatul Unit, o persoană care nu caută informații pe mai multe pagini se va pierde și de frică că trebuie să plătească amenda, va prefera să plătească pentru această licență, care de multe ori vreau să vă spun că nu este necesar să o plătim. Mulți români au fost păcăliți și consideră că dacă, de exemplu, vizionezi videoclipuri pe YouTube, dacă ai telefon acasă sau dacă chiar ai internet acasă, mulți consideră că trebuie să plătești pentru licență. Acest tip de afirmații vreau să vă spun că sunt false și împreună vreau să facem o analiză, să vă ofer câteva informații și ulterior să vi le arăt scrise negru pe alb pe acest site oficial TV Licensing în Regatul Unit. Obligatoriu stați cu mine până la minutul 10 pentru că o să fac pe la jumătatea videoclipului, o să fac puțin pe detectivul față în față cu informațiile oficiale ca să vă explic anumite lucruri, pentru că mulți români nu se informează corect, nu acordă atenție detaliilor. Ia uitați ce scriu acești români prin comentarii. În Regatul Unit, dacă folosești internetul care îl are toată lumea în casă, trebuie să plătești licență. Fals! Eu plătesc licență TV, dar mă uit doar pe Netflix. Am ani buni de când plătesc licență. Faptul că tu te uiți doar pe Netflix nu înseamnă că trebuie să plătești pentru o licență. Scrie clar că dacă folosești Wi-Fi prin BT și alte companii din Regatul Unit ești bun de plată. Și fiți atenți aici că 5 români au dat like, adică 5 români sunt de acord cu ceea ce acest român a scris. Iar eu nu am găsit niciodată astfel de informații în sursă oficială. Se vorbește despre cu totul altceva când vine vorba de cine trebuie să plătească pentru licență. Cosmin, și dacă ai telefon mobil trebuie să plătești licență în Regatul Unit. Este obligatorie. Orice sursă ce emite BBC și programe, nu contează online sau serial. Din nou o afirmație falsă și vom clarifica imediat ce înseamnă să plătim licență în această țară. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin Ugaen și desfășor un proiect împotriva corupției din Regatul Unit. Creez videoclipuri pe care le pun pe Facebook, pe YouTube, pe TikTok, scriu articole pe site-ul meu în care vă explic cum funcționează sistemele din această țară și cum puteți să obțineți acte într-un mod gratuit și prin tot ceea ce fac ofer ajutor gratuit tuturor românilor care își doresc să învețe sistemul din această țară. Dacă doriți să susțineți activitatea mea, puteți să apăsați chiar acum butonul like și abonați-vă gratuit la acest canal de YouTube. Dacă doriți să primiți o notificare de fiecare dată când mai postez videoclipuri pas cu pas. Am aici un articol pe care l-am scris în limba română în față, este încă în lucru și vreau să vă citesc câteva informații de bază direct din acest articol, informații pe care le-am pregătit ca să vă ajut să înțelegeți mai bine sistemul și ulterior, când finalizez peste câteva zile acest articol, o să pun link în descrierea acestui videoclip, pun linkul și în comentarii, când nu este necesar să plătești pentru licența TV în Regatul Unit. Nu trebuie să plătești licența TV ca să vizionezi videoclipuri pe site-uri precum YouTube, dar să nu fie Live TV, o să vă explic imediat despre ce este vorba. Netflix și Disney Plus, videoclipuri la cerere este vorba, TV la cerere prin servicii precum All4 și Amazon Prime Video, din nou să nu fie Live TV, videoclipuri și DVD-uri, programe și filme, toate acestea cât timp nu sunt transmise live și nu sunt difuzate pe un canal de televiziune live în timpul în care tu vizionezi. Trecem la următoarea secțiune să vedem când trebuie să plătești pentru o licență în Regatul Unit. Ai nevoie de o licență în Regatul Unit dacă vizionezi sau înregistrezi programe Live TV. Aici se include și dacă vizionezi programe Live TV pe YouTube sau alte servicii de streaming online. Și se referă la faptul că aceste emisiuni sunt transmise în același timp, de exemplu, pe un canal de televiziune. Dacă, de exemplu, premierul nostru este live și echipa BBC transmite pe un canal de televiziune și tu urmărești pe YouTube emisiunea respectivă live, în situații de genul te încadrezi să plătești pentru licență. Dar dacă tu
te vei duce să te uiți la această emisiune peste 24 de ore sau peste câteva ore când nu mai este live și te uiți în reluare, în situații de genul tu nu ai nevoie să plătești pentru licență, pentru că tu nu te uiți live. De asemenea, ai nevoie de o licență dacă ești prin cablu sau televiziune prin satelit, dacă este live, da? Deci vorbim despre aceste servicii live. Dacă vizionezi live TV folosindu-te de servicii pe internet, cum ar fi Amazon Prime, Video și așa mai departe, ai nevoie, dacă vizionezi sau descarci programe cu ajutorul BBC iPlayer. Acest lucru se aplică tuturor canalelor, incluzând și platforme precum Sky sau Virgin. În septembrie ar fi apărut o lege care ar spune că atunci când vorbim despre BBC iPlayer, fie că urmărim live, fie că nu urmărim live, ar trebui să avem licență TV. De asemenea, ai nevoie de licență TV și atunci când vizionezi programe live TV transmise în direct prin satelit din afara Regatului Unit. Ai nevoie de o licență fie că urmărești de pe laptop, calculator, telefon mobil, televizor și așa mai departe. Cât timp urmărești live, ai nevoie de o astfel de licență. La un videoclip pe care l-am postat pe TikTok, un român a făcut această afirmație. A spus că cei de la TV Licensing nu au voie să intre în casă fără aprobarea ta. Aș vrea să vă spun că această informație este falsă. Ei pot să intre peste voi în casă dacă obțin un mandat de percheziție. Într-adevăr, există situații în care ei vin acasă că vor să verifice, să se asigure că noi nu urmărim TV live și așa mai departe, vor să facă o inspecție și avem dreptul să nu le deschidem ușa. Într-adevăr, putem să facem asta. Ideea este că ei, dacă au motive bine întemeiate să creadă că noi urmărim TV live și ne ascundem de ei, ei în același timp pot să obțină și un mandat de percheziție și pot să intre în casă cu forța, fără să mai ceară aprobarea nimănui. Acum vreau să vă arăt și cum puteți să găsiți aceste informații și să vă explic un pic, pentru că deseori lumea se derutează în momentul în care intră să citească informații aici la secțiunea de întrebări și răspunsuri pe site-ul oficial. Haideți să luăm prima... Cred că prima pagină ar fi de ajuns de aici. Bun, fiți atenți pe această pagină ce scrie. Prima întrebare. Am nevoie de licență TV pentru a urmări, pentru a viziona Netflix, YouTube, Amazon Prime, Neo TV și alte servicii de streaming? Și ei spun aici clar, dacă vizionezi sau înregistrezi programe TV pe orice canal prin TV Service, și aici îi dau exemple ce înseamnă TV Service, Sky, Virgin, Freeview și așa mai departe. În situații de genul, da, ai nevoie de o licență. Deci vorbim de TV Service aici, nu vorbim de YouTube și altceva. Despre YouTube și alte lucruri se vorbește la următoarea secțiune. Dacă vizionezi live, din nou, mare atenție, deci vorbim de live aici, cuvântul live. Dacă acesta lipsește, o să se schimbe totul. Dar ei folosesc cuvântul live. Este foarte important să urmăriți acest cuvânt atunci când vă informați. Dacă vizionezi live pe servicii de streaming, cum ar fi YouTube, Amazon Prime și așa mai departe, din nou ai nevoie de o licență TV. Dar de ce ai nevoie de licență TV? Repet, pentru că te duci pe aceste platforme și vizionezi live. Și aici ei deja menționează un alt lucru important. Nu ai nevoie de licență TV dacă tu niciodată nu vizionezi live pe niciun canal de televiziune, prin TV Service sau prin servicii de streaming online sau prin BBC iPlayer. Nu sunt sigur dacă este adevărat cu BBC iPlayer, s-ar putea să lipsească o informație, dar o să ne mai informăm și o să vă anunț în articolul de pe site. Vreau să găsesc legea despre care am spus că ar fi apărut în anul 2016. Acum, ia uitați, aici mai apare o întrebare. Am nevoie de licență TV pentru a viziona pe YouTube? Tu, dacă ești o persoană simplă și accesezi această pagină și vrei o informație doar pentru YouTube, s-ar putea să-ți sară
în ochi această întrebare și să nu te mai intereseze altceva. Și să găsești aici un răspuns care zice: dacă vizionezi un program live pe YouTube, ai nevoie de o licență. Și atunci tu închizi pagina și te duci peste tot pe internet și începi să spui, cum spun mulți români prin comentarii și cum mi-au dat mie mesaje private, că trebuie să ai licență dacă vizionezi pe YouTube. Mare atenție din nou, aici se vorbește de live. Dacă vizionezi programe live pe YouTube, pentru că mergem înapoi la răspunsul al treilea de la această întrebare, aici scrie clar că nu ai nevoie de o licență TV dacă niciodată nu vizionezi live prin TV Service sau prin servicii de streaming. Iar aici la mijloc vedem că serviciul de streaming înseamnă și YouTube. Sper că ați înțeles mai bine de data aceasta. Vă recomand să intrați și voi pe această pagină să citiți mai multe informații, aveți mai multe întrebări. Este important să fiți atenți în momentul în care citiți, pentru că, vedeți, un simplu cuvânt poate să deruteze extrem de mult și să faceți greșeli, să o gafați, ca să zic așa. Urmează să mai studiez acest sistem, să vin cu mai multe informații și cu mai multe explicații. De asemenea, în articolul de pe site o să am o secțiune prin care vă învăț cum puteți să anulați licența. Există un formular pe care îl puteți completa. Dacă vă analizați și vă dați seama că o plătiți degeaba, cum mulți alți români am observat că o plătesc, o să vă pun pe site link către formularul. Îl găsiți pe acest site oficial, dar o să fac un articol să fie frumos, totul ușor de accesat. Tot în articolul de pe site o să vă pun un link. Există mulți români care primesc scrisori acasă. De 2-3 ani de zile tot continuă să primească scrisori acasă. Aceste scrisori se pot opri dacă completați o declarație prin care îi informați că voi nu vă încadrați și vreți să nu mai primiți aceste scrisori acasă. Pe site, după cum spuneam, am o secțiune cu întrebări și răspunsuri despre licența TV. Puteți să dați click pe plus, să citiți răspunsul la întrebări și orice întrebări pe care voi le mai aveți cu privire la această licență o să le adaug în acest articol ca să fie informațiile clare, explicații pentru toată lumea, ca să zic așa, da? Aceasta este intenția mea prin aceste materiale, să vin cu explicații pe înțelesul tuturor. Și încă câteva idei pe care le-am postat și pe Facebook. Știți care e chestia? Că ne cam lăsăm luați de proști în multe domenii, nu doar când vine vorba de licența TV. Prețul pe an este aproximativ 160 de lire, dar chiar și dacă ar fi 10 lire, voi continua să scormonesc acest sistem. Am văzut comentarii în care scriau români că facem pe noi pentru plata unei licențe. Dar de ce să plătim pentru ceva dacă nu trebuie să plătim? Adică voi vă imaginați câți români și alte nații se lasă prostiți în această țară? Noi suferim din cauza ignoranței, oameni buni. Aici este vorba de un principiu. Nu ar fi o problemă foarte mare că plătim pentru o licență, dar este vorba de ideea în sine că plătim pentru ceva doar pentru că așa au spus unii și alții și facem din chestia asta un mod de viață. Cum s-a întâmplat și cu Nino și conturile HMRC. Vino cu mine, scoate 200 de pounds din buzunar și hai că te rezolv eu. Iar pe lângă faptul că persoana respectivă dădea bani pentru un serviciu care se făcea cu totul gratuit, își mai și dădea datele personale și Nino-ul ajungea pe mâna cine știe cui. Deci cumva noi avem în general acces gratuit la informații, dar preferăm să plătim și să ne facem singuri rău, căci cam asta este concluzia. Și apoi intrăm pe rețelele sociale și începem să ne plângem că e viața de cacao și așa mai departe. Veți vedea că acest subiect cu licența din Regatul Unit este din nou o lecție pentru mulți, precum am depistat și țeapa cu internetul. Ideea este că, vedeți, din cauza că noi nu ne informăm, avem de suferit în multe domenii ale vieții. V-am mai spus în multe alte videoclipuri, nu mai credeți ce se zvonește. Fiți întotdeauna sceptici și citiți voi cu ochii voștri. Analizați toate subiectele cu care vă confruntați în această țară. Asta dacă vreți să vă fie bine, că nu mă deranjează pe mine că plătiți voi o licență de 160 de lire. Puteți să plătiți în continuare încă 10 ani. Nu am eu treabă, eu vin cu aceste informații pentru persoanele care sunt interesate de ceea ce eu vorbesc de câțiva ani de zile. Am început acest proiect în anul 2020, în luna aprilie și
Pentru persoanele care doresc să se informeze în continuare, voi continua să creez aceste materiale, dar nu mă deranjează, nu pe mine mă afectează dacă voi nu puneți în practică sfaturile și informațiile pe care eu vi le dau. Rețineți de asemenea că noi nu prea avem cum să ne trezim ca și popor și să reducem problemele cu care ne confruntăm dacă continuăm să fim ignoranți. Până data viitoare, nu uitați, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi. Mă uitam pe aici că voiam să vă arăt cana, dar nu mai găseam pe birou. Cana cu citatul meu motivațional. O arăt de obicei când îmi citez citatul motivațional. Dacă doriți să achiziționați această cană și să susțineți astfel activitatea mea de informare, puteți să-mi trimiteți un mesaj pe Facebook și o să vă ofer instrucțiunile necesare pentru a plasa o comandă. Succes tuturor!